Dar măcar puteți dormi amândoi în pat. Ok, asta se poate. Asta putem. Da, asta și vreau, să dormim amândoi. Măcar atâta lucru am convins-o pe Delia, să dorm cu ea în pat. Ce să faci dragoste într-o garsonieră? N-ai loc niciunde. Dacă nu e mama, e Florin. Dacă nu e Florin, e mama. Este absolut imposibil. Chiar era timpul. După atâtea nopți, mă mir cum a cedat soacră mea. Săracul Florin nu știe ce l-așteaptă. O noapte cu soacra mică. Dacă nici după așa ceva nu pleacă din garsonieră, e clar că Florin ăsta urmărește ceva. La culcare toată lumea. Ce faci? Ne culcăm. Haideți. V-ați întins? Culcă-te în parte. Dar să vă așezați dumneavoastră, să văd cât spațiu am. Și acum ce facem, frate? Dorm eu cu soacră sa în pat? Deci fata mea până la urmă a cedat. S-a culcat cu Marian în pat și pe mine m-a așezat cu derbedeul ăla de Florin pe jos. Hai, Florin, cu tupeu, mami. Noapte bună, dragii mei. Gata? Hai că dau stingerea. Noapte bună. Cu tupeu, Florine, că poate te alegi cu ceva în noaptea asta de la albă ca zăpada. Ce mai dragă, ai pus mâna pe mine? Nu ți-e rușine? Dacă m-am culcat jos lângă tine, trebuie să pui mâna pe mine? Mama, ce s-a întâmplat? Uite, uite, ce ți-a dus în casă? Uite ce s-a întâmplat. Nu se poate! Nu se poate, nu se poate! Ce ați spus? Da, a pus mâna pe corpul meu, pe corpele mele! Ia uite, da, ăsta! Florin, da, ți-e nu ți-e rușine puțin ești în casă la mine? Și mama se scoală în miezul nopții să-mi zică că ai pus mâna pe ea, tu chiar n-ai pun M-ai speriat! N-ai bun simț și Dumnezeu! Auzi ce tupeu pe el! Cum să se dea la mama? Cum să pună mâna pe ea? Hai, liniștește-te! Florin, pe bune! Deci femeia asta e în vârstă, nu știu dacă poate să-și imagineze așa să se trezească țipând. Că eu pot să pun mâna pe maică ta, acum pe bune. Pa la razna, zice că am pipoit-o cu astea, nu se poate așa ceva, femeia e bătrână, am și eu demnitatea mea, am și eu, nu pot să pun mâna pe o femeie bătrână. Bă, frate, dar stai puțin, ești la mine în casă, nu dormi 10 secunde cu mama în pat și te se trezește la miezul nopții strigând că-i pipăită, ce Dumnezeu? Pot să pun mâna pe maică ta, visat. Cum să viseze, mă, dar tu crezi că asta se trezește așa din senin și țipă la miezul nopții? Bă, băiatule, pe bune, eu înțeleg că ești tânăr și ai vise și toate astea, dar ești așa. Că n-am vise cu maică ta. Eu mă simt foarte jignit și nu pot să concep așa ceva. Eu fac bagajele și plec. Așa și pleacă, du-te cu Dumnezeu, trebuia să pleci din prima zi când ai venit. Deci nu, deci el nu pleacă nicăieri, ok? Deci dacă el plecă, plec și eu. Extraordinar! Eu nu l-am adus în casă aici dacă știam că face o chestie genul ăsta. Extraordinar, hai! Hai că te exagerează, crede-mă pe cuvânt de onoare. Poate te spui cuvintele așa pur și simplu. Deci îți spun sincer, dacă el pleacă, plec și eu. Pentru că este prietenul cel mai bun și nu pot să las acum momentul ăsta să las pe stradă. Tu ești sigur de Da, ce sunt spui în foarte momentul sigur. ăsta? Da, sunt foarte sigur. Bă, nene, femeia asta nu e normală. Cum e posibil așa ceva să zică că a pipoit-o Florin? Nu se uită la ea cum arată. Dacă era vreo fată tânără, înțelegeam. Dar e o hoașcă bătrână. Deci nu pot să cred pentru cine am ajuns să ne certăm. Pe bune! Stai puțin. După ce că n-am casă, n-am servicii, crezi că pot să fac lucrul ăsta, să pun mâna pe maică ta? Crezi că pot să mă cobor atât de josnic pot să fiu, ca să pun mâna pe mama ta? Soacra, cel mai bun prieten al meu, eu nu pot să concep așa ceva, eu n-am făcut așa ceva în viața mea și nici nu o să fac. Eu cred. Mamă, tu ești sigură? Te mai întreb o dată, adică... Mamă, tu ca fata mea nu mă crezi. Mă gândesc eu că poate în timp ce dormeai... de la viață, nu spun adevărul. Mă gândesc că poate în timp ce dormeai te-ai putut imagina. Mă, nu, am pus mâna pe piciorul meu și tu nu mă crezi pe mine. E bine, dragă, să știți că eu îmi fac bagajul și plec. Și rămâneți cu prietenul vostru. Frate, deci așa ceva, deci pe cuvântul meu eu nu... Deci... Se poate? Pe tine să te dea afară. Că de când ai venit în casa asta, i-ai încurcat de tot și băiatul meu ar trebui să te ia de mână ușor, să deschidă ușa și să te dea afară. Păi ce ai făcut tu aici în casa asta? Trebuie să fac într-un fel să inventez ceva.
ca să pot să ies și să-i fac să-l conească. Dar până la urmă tot fata mea a cedat. Hai, la revedere! Stați acolo, nu vă deranjați! Cum am venit, așa plec, dragii mei. La revedere, dragi! Vezi unde s-a ajuns? S-a ajuns din cauza mea, Marian? Din cauza mamei tale, uite. De ce din cauza mamei mele? Ți se pare normal? Bune, ți-ai adus prietenul aici? Bă, ți-am explicat de ce l-am adus, da? Eu am înțeles asta. Era vorba de câteva zile și nu te-ai gândit că suntem într-o garsonieră. Bă, Că stăm așa cum gândit că stăm, sunt într-o garsonieră, stai liniștită. iar pe mine nici măcar nu m-ai întrebat. Mă trebuia să-l ajut, înțelegi? E într-un moment de cumpănit acum. Am înțeles. Păi, dar văd că nu înțelegi. Am înțeles asta foarte clar, dar asta nu înseamnă acum că trebuie să fim veșnic recunoscători, că trebuie să stăm împrăștiați peste tot și să facem toate lucrurile și sacrificiile astea pentru ce? Mama a trebuit să plece de aici, nu te gândești la asta. Dar de ce trebuia să vină maică-ta acum? I-am explicat de la ușă când ai intrat că am un musafir și eu, da? Știi ce? Pe mine toate chestiile astea m-au pus pe gânduri. Și ce Adică, vrei să zici cu asta? când a fost discuția dincolo, ai spus foarte lejer că dacă el pleacă, pleci și tu. Asta e realitatea. Asta gândesc eu în momentul de față. Asta e ideea pe care eu mi-am făcut-o. Pe bune, deja nu mai pot, eu o să mă duc să mă culc. Mergi și tu să te culci, ne gândim peste noapte, habar n-am, poate găsim vreo soluție, poate vedem lucrurile altfel, poate, nu știu. Da, pe bune, chiar nu mai știu. Nici ea nu mai știe ce fac. Lasă-i să rămână aici în casă cu el și treaba lor, să facă ce vrea, să-i fie servitoare și la unul și la altul. Soluția era să nu facă dragoste cu el, să-l pedepsească până îl dădea pe ăsta afară. Corect. Chiar nu mă interesează că a plecat soacră sa, nu simt că am nicio vină. Dacă credeți cumva că odată cu plecarea soacrei mici lucrurile s-au rezolvat, v-ați înșelat. Soacra mare nu poate rămâne nici cea mai prejos și vine să-și aducă aportul la destrămarea căsniciei celor doi. Bună dimineața! Ce faci? Ce cu tine? Bună dimineața! Bună dimineața! Ce faci, nora mea? Am venit Uite, bine, mulțumesc, surprinsă de vizită. Da, am venit să rezolv problema care trebuia să o rezolv de mult, pentru că nu trebuia să bage mama ta în tot ce s-a întâmplat aici în casă și trebuia eu să mă bag de prima dată și să nu mai fie. Auto-invită-te aici, toată lumea vine, pleacă, zici că e gară la mine, pe cuvântul meu. Și ce să fac, dragă? Acum, uite, mi-am adus și eu bagajul și din momentul ăsta o să vin să locuiesc cu voi aici. Vă convine bine, dacă nu, la revedere, dă-te la o parte. Se instalează toți la mine după cum vor. Unul pleacă, altul vine, zici că e hotel. Ai dreptate și Delia, parcă e gară la ei în casă. Acum a venit și mama lui Marian, e cam ciudat, nu știu ce să zic. Ce l-o fi apucat, frate? Stăm într-o garsonieră. Asta mai lipsea, să mai vină și mama. Cum putea să stau eu liniștită și să nu vin la copii să-i ajut? Măcar pe mama lui Marian nu cunosc, aș putea să dorm cu ea în pat. Cum a suportat-o pe mama ei, așa să mă suporte și pe mine. Că sunt mama soțului ei. Chiar nu mai pot. Și pe mine situația asta mă depășește. Chiar nu mai pot. Da, mă, dar dacă sunteți acum la începutul căsnicii, dai seama cum o să fie pe urmă? Adică, totuși, meriți și tu ceva mai bun. Nu ți-ai pus problema? Știi ce doare? Doare foarte tare că îmi dau seama, pe măsură ce trece timpul, mi se pare că, nu știu, drumurile noastre se cam despart, că nu prea mai avem aceleași priorități și mi-e frică să mă gândesc că lucrul ăsta ne-ar putea despărți sau că ar duce la ceva care să ne desparte și mi-e foarte greu să mă gândesc la asta, pentru că până la urmă ăla îl iubesc, e soțul meu. Vezi tu, bărbații nu o să se schimbe niciodată. Dacă a fost așa, cam așa este și... Mai știi cum e, bărbații nu se schimbe niciodată, dar când e al tău, eu știu e al tău și-l accept și-l iei așa cum este, numai că mi-e foarte greu.
ne-am luat că ne iubim, știi, și ca niște lucruri atât de mărunte care au devenit atât de mari să ducă la toată chestia asta, mi-e foarte greu. Dar până la urmă poate chiar o să trebuiască să iau o decizie de genul ăsta, fiindcă n-aș vrea să trăim împreună și să ne simțim singuri, știi? Mi se pare că o luăm pe drumuri diferite. Eu iubesc pe Delia, îmi pare rău că s-a ajuns la chestia asta. Este o fată ok, totdeauna am pus-o pe primul loc, o iubesc enorm de mult. Nu știu, dar cred că până la urmă Marian nu are cum să-l dea afară pe Florin și cred că mă gândesc eu la o metodă și văd eu cum facem în așa fel încât să fie ajutat și Florin. Cu apă. Este cald afară. Vă mulțumesc, deci nu este setă, credeți-mă, dacă vă ceream eu. Iar după ce terminați, puteți... Bineînțeles că am soție, sunt căsătorit, îmi iubesc soția foarte mult, așa că am cer scuze. Și asta reprezintă un impediment? Da, reprezintă un impediment, într-adevăr. Te ții tare, Mariane, bravo! Așa clientă și tu să nu fii tentat deloc. Dacă te-ar vedea Delia, și-ar schimba total impresia despre tine. Nu aveți loc de mine? Și cam asta este. Poftiți astea noastră. Haideți, mai rămâne 10 minute. Termina repede. Chiar nu aveți timp? Că mă grăbesc, deci mai am și alte lucruri. Am de cât vă datorez? 50 de lei. Poftiți. Da, mulțumesc. Bine. La revedere. Să rămâi nouă, urez o zi bună. La revedere. Eu cred că știu ce îi lipsește lui Florin. Lui Florin îi lipsește o fată, o prietenă, să aibă și el o prietenă. Dar știți ce o să fac? Am să mă interesez și am să-i găsesc eu o prietenă. Dacă astăzi nu-i găsesc o prietenă, mâine precis că-i găsesc o prietenă. Eu nu las pe Florin singur. Știți ce a trecut prin cap soacrei mari? Că dacă îi face rost de o fată lui Florin, el o să se mute cu ea. Sunt